Atenție! Urmează un videoclip, nu unul, două, cu sutiene și chiloți. Trebuiau 6. Ia să vedem. Bună, eu sunt Simona, bine ai venit pe canalul meu. După cum știți, de ceva vreme m-am apucat de filmat daily vlog. Filmulețul de acum îmi propusesem să-l filmez de ieri. Dacă mă urmăriți pe Instagram, știți că ieri m-am întors și de la mare, din concediu de la mare, și nu am avut timp deloc pentru a filma. Vreau să-mi las ziua de astăzi liberă pentru că este ziua mea. La mulți ani mie! Și, cum spuneam, drumul a fost foarte aglomerat. Am ajuns foarte târziu pentru că autostrada era plină cu tiruri în special și foarte, foarte aglomerat. Așa că am renunțat la ideea de a mai filma aseară. Copiii erau și foarte obosiți și am lăsat pe astăzi acest mic filmuleț în care vreau să vă prezint ce cadou am primit în avans de ziua mea înainte să plec în concediu. Dar înainte de asta vreau să vă spun ca ultimă impresie cum a fost la mare. Ne-a plăcut foarte mult că am fost destul de aproape de plajă, vremea a fost foarte bună, apa a fost caldă, cam tot ce ți-ai putea dori într-un concediu la mare. În plus, sunt tare mândră de mine pentru că am reușit să filmez 2 videoclipuri, nu 1, 2. Trebuiau 6. Unul în care v-am prezentat ce cărăm noi în fiecare zi în bagajul de plajă, iar în cel de-al doilea v-am arătat apartamentul în care noi am fost cazați. Iar dacă nu le-ați văzut și poate considerați că v-ar ajuta sau sunteți curioși, le găsiți pe canalul meu. De asemenea, am făcut și câteva poze pe care le-am încărcat pe Instagram. Dacă încă nu mă urmărești acolo, m-ar ajuta foarte mult să mergi să arunci o privire și să-mi dai un follow. Mă găsești la Simona Georgiana, sm.simonag. E un nume destul de greu de ținut minte și greu de pronunțat. O să încerc să schimb. Când o să-mi vină altă idee, vă anunț și pe voi cum l-am schimbat. Ok, să lăsăm deoparte marea pentru că a trecut. Să revenim la subiectul de astăzi, care este cadoul pe care l-am primit în avans de la o persoană foarte specială pentru mine. Este vorba de sora mea, care a venit cu o săptămână înainte și a decis să-mi facă acest cadou în avans, pentru că astăzi de ziua mea ea este plecată în concediu, dar în altă parte a țării și nu ne putem întâlni. Deci să vă arăt ce cadou am primit. Avem noi aici o punguță drăguță și roz și este brandul Suven. Cred că am pronunțat bine, Suven. Dacă nu, îmi spuneți voi în comentarii cum se pronunță. Pentru mine nu mai este o surpriză ce este înăuntru, pentru că eu mi-am ales lucrurile. Însă s-a întâmplat în urmă cu o săptămână, deci cumva le-am lăsat aici pentru voi să vă arăt și vreau și eu să mă uit din nou. Ia să vedem. Atenție! Urmează un videoclip cu sutiene și chiloți. Ok, să începem cu primul lucrușor pe care mi l-am ales, iar acesta este un sutien. Vă anunț de pe acum, mai urmează 2 sutiene. Am ales 3 pentru că au o promoție foarte tare acum, 2+1, adică unul din cele 3 sutiene a fost gratis, evident cel mai ieftin. Să vă arăt pe acesta care mie mi s-a părut foarte, foarte tare. În afară de faptul că este croiala aceea care se poate lua pe sub orice fel de haină pentru că nu se vede și culoarea la fel este culoarea pielii, aici, în lateralul cupei, are o prelungire cumva din material, din același material ca și ce vine la spate și în lateral, dar care îți ține totul acolo foarte, foarte bine și care te ajută și să nu te deranjeze cusătura de aici. Adică o chestie, și aici sus e fără cusături, aici pe lateralul de sus, iar cusătura de jos este de asemenea foarte bine făcută încât să nu te deranjeze. Mi-a plăcut foarte, foarte mult și îi zice, ia să vedem, îi spune Cati Balconet Bra. Mi se pare că e un pic mai acoperitor decât modelul general de balconet. Vine foarte bine îmbrăcat. Mi-a plăcut mult. Acesta mi-a plăcut cel mai mult dintre toate. Și consider că toată lumea ar trebui să aibă asemenea piesă. Și aici în față vine foarte, foarte drăguț cu aceste 2 barete care nu sunt elastice. Țin totul foarte, foarte bine. Cred că le vedeți. Sper că v-am arătat ce trebuia. Așa, al doilea. Este într-o culoare mai bronz așa, dar este tot cu acea cupă care se vede bine pe sub haine, însă are ceva foarte interesant.
Are o plasă care acoperă toată cupa și în laterale. Nu știu dacă pot eu să vă arăt. În laterale, deci efectiv toată cupa. De sus până jos este o arcadă așa în jurul cupei. Și vine foarte interesant îmbrăcat. Așa, v-am arătat. Aici în lateral la fel aceeași parte fără cusătură sus și care ține foarte bine și îmbracă așa ca o a doua piele. Da, cam asta. Și în față vine bine așa cu plasa aceasta. Acesta se numește Invisible Tulle Bra. Tulle, asta ar fi un tulle. E o plasă, dar e foarte, foarte confortabil. Și acesta e confortabil. Îmi place și mi-a plăcut și culoarea. Iar al treilea este... ia uite ce s-a potrivit culoarea. Am zis să fie un pic mai altfel. Este la fel foarte comod pentru că vine aici această dantelă elastică. Vine un pic așa în sus și îmbracă foarte, foarte bine. Aici sunt, în lateral sunt clasice, cred că e un pic de bumbăcel așa, nu are nimic deosebit în părți, dar e frumos el, vine bine. Da, chiar vine bine și acesta îmbrăcat mie mi-a plăcut cum se vede, se numește Lacy Soft Bra. Foarte, foarte mult mi-au plăcut toate trei. Și mi-am mai ales și două perechi de chiloți pe care o să vi le arăt de îndată. Una albă și una negru cu roșu. Albul ăsta ce ar fi ecru, spune culoarea, dar e alb. Sau ecru o fi tot aia, nu știu. Modelul acesta e cu dantelă și este de jur împrejur. Dantela, nu știu dacă reușesc eu să vă arăt pe cameră ce spun aici. Iar la spate, partea de spate mi s-a părut cea mai interesantă. Este stilul brazilian și are așa material foarte finuț și îmbrăcat. Cred că arată super. Ce arată într-un mare fel îmbrăcat, mai ales și culoarea aceasta arată bine îmbrăcată. Se numește Dream Brazilian String. Mi-a plăcut foarte mult. Iar ceilalți pe negru și au, ia, uite, în față vin din două părți așa suprapuse. În spate este roșu. Se vede oare ce încerc eu să vă arăt aici? În spate e roșu. E și vine dantela peste care lasă să se vadă roșu. La spate vin la fel tot modelul acesta brazilian. Vin foarte bine. Se numește Pensy String. Și mi se par foarte calitativi. Și sutienele și chiloții foarte calitativ mi se par. Îmi place foarte mult materialul și mi-a plăcut foarte mult partea aceea la sutien lateral care vine foarte, foarte bine îmbrăcată. N-am mai încercat până acum brandul acesta, oricum am înțeles că sunt relativ nou apăruți pe piața din România. Îmi par foarte interesante produsele lor. O să vă anunț și pe voi cum s-au comportat în următoarea perioadă, dacă au rezistat la spălare, dacă s-au scămoșat sau dacă s-au deformat. Să nu uit să vă spun, nu știu dacă se mai găsesc și în altă parte, însă eu i-am găsit în Park Lake. Nu se înțelege că aceasta este o reclamă a magazinului Suven, sau cum mi s-o spune, însă eu personal consider că merită să vă povestesc despre el datorită calității materialelor, produselor și ofertelor pe care le-am regăsit acolo. Chiar sunt curioasă dacă treceți pe acolo să-mi lăsați în comentarii părerea voastră. Acum vă las, trebuie să fug, mă așteaptă o petrecere de ziua mea. Vă pup, pe data viitoare!